Eu eram la lucru, tu erai la lucru și am făcut să vin de mai multe ori la tine. La 5-6. casă. Da, în decurs de o oră, 2 maxim. Și m-am gândit la un moment dat, de ce nu? Drăguță, simpatică, amabilă. Și atunci am zis că hai să îi las numărul de telefon, poate. O, frumos. Am zis deja frumoasă și simpatică. Da. Și a venit cu bonul înapoi. Ceea ce în crezut mod că am normal greșit. nu e un semn bun. Și mi-a lăsat un bilețel frumos. Mă cheamă Ionuț. Ăsta e numărul meu dacă vrei să povestim. Sună-mă. Și-o dura vreo 2 zile? Ceva de genul, Mă gândeam. cu muncă de lămurire din partea prietenilor. Ce mare minune se petrece astăzi, anume că o iubire și-o dus crucea până la sfinți. Legământul vostru de iubire, acel te iubesc simplu, este întărit de ceea ce Dumnezeu a unit omul să nu despartă. E mare diferență între dragostea obișnuită și dragostea căsătorită. L-am sunat. Da. Păi am Puțin trimis surprins. mesaj. Nu, Am sunat? m-ai sunat, da, și eram așa, cine? Cine și de ce mă caută? Da, dar am fost încântat. Și a trecut timpul. Și uite-ne aici. Da, chiar a trecut aici. Și într-un final, acum 1 an jumate m-am hotărât să o cer, au acceptat, nu mă așteptam la răspuns și am început să stabilim totul pentru căsătorie și am făcut-o și pe asta. Marele pas în viață. Și suntem aici. Da.